Tamara Buciuceanu Botez, recunoaștere pentru întreaga carieră, Gabriela Firea i-a înmânat cheia oraului. Actrica Tamara Buciuceanu Botez a primit, joi, titlul de cetățean de onoare al municipiului București, subliniere T, precum subliniere I cheia ora subliniere ului. Evenimentul, care a avut loc acasă la Marea Artist, a transformat o ceremonie solemnă într-o întâlnire de suflet, în care amintirile, povești subliniere tile de viac, necazurile sublinierei bucuriile au ie subliniere IT la lumină, se arată într-un comunicat al primriei municipiului București subliniere T, PMB. Primarul general, Gabriela Firea, a afirmat că Tamara Buciuceanu Botez reprezintă un reper, un exemplu de viactere IT în slujba oamenilor sublinierei artelor. Însă pe temâna patimilor, am fost în vizit la doamna scenei române subliniere T, pentru a-mi exprima dragostea, aprecierea sublinierei recună subliniere T ca sublinierei pentru a transmite mesajul de respect sublinierei recunoa subliniere T-rea valorii din partea tuturor bucure subliniere T-nilor sublinierei de fapt a tuturor românilor. Sunt convins că întreaga Românie dore subliniere T, prin acordarea acestui titlu, se fac o reverență în fața unei doamne care reprezintă pentru noi toți un model. Profesionist de suvârș subliniere IT, un om demn sublinierei discret, doamna Tamara Buciuceanu Botez reprezintă un reper pentru noi toți, un exemplu de viactere IT în slujba oamenilor sublinierei artelor. A fost o onoare pentru mine, ca primar general, ca femeie sublinierei, ca om de cultură, se acord titlul de cetățean de onoare, precum sublinierei cheia ora sublinierului Bucure subliniere T doamnei Tamara Buciuceanu Botez, care trebuie să ne fie tuturor un model demn de urmat. Acest gest are dublă semnificație, mai ales ce are loc chiar în anul în care aniversăm 100 de ani de la unirea Basarabiei cu România, pentru ce, a subliniere acum bine subliniere timp cu toții, doamna Tamara Buciuceanu Botez s-a născut dincolo de Prut. Trebuie să începem să ne precuim valorile, să le artăm respect sublinierei recună subliniere tinca, pentru ce, prin numele lor, România al sublinierei arta valoarea în lume, a spus Firea. Tamara Buciuceanu Botez a rememorat perioada în care a fost refugiat, împreună cu familia, din Basarabia, la ea sublinierei, amintind de începuturile sale ca actric, precum sublinierei de rolurile pe care le-a interpretat pe parcursul carierei sale. Ea sublinierei a exprimat aprecierea față de acțiunile municipalității pentru susținerea teatrului. Știu ce vă preocupați foarte mult de domeniul cultural al Bucure subliniere tiului subliniere este foarte important ca actul artistic să fie susținut financiar. Am înțeles ceea ce a suplimentat posturile sublinierei bugetele teatrelor, ceea ce e mare lucru, a spus actrica. Născut pe 10 august 1929, la Tighina, Republica Moldova, Tamara Buciuceanu Botez este reprezentanta generației de aur a teatrului românesc, fiind una dintre figurile legendare ale teatrului de comedie.
a jucat în peste 25 de filme, dar sublinierea i pe scenele marilor teatre ale capitalei. Ciule subliniere T, Bulandra, Național, Teatrul de Comedie, se mai arată în comunicatul municipalității. Consilierii municipali au adoptat, pe 28 martie, în unanimitate, un proiect care prevede conferirea titlului de cecean de onoare al capitalei actricei Tamara Buciuceanu Botez. Proiectul a fost introdus pe ordinea suplimentar de zi, la propunerea primarului general, Gabriela Firea.